Oficial a început weekendul și pentru mine urmează 2 zile în care pot rezolva și alte probleme în afară de rutina zilnică. Și asta pentru că în sfârșit sunt și 2 zile în care pot lucra pe lumină. După ce toate animalele și-au primit porția de granule atât de lucernă cât și cele de creștere sau lactație după caz, m-am apucat să-i fac curățenie Meridei. Ea face mai multă mizerie și atunci boxa ei o curăț la maxim 2 zile. Gunoiul îl depozitez undeva în curte, până când fac curățenie generală la 1 lună și jumătate și atunci îl transfer pe un teren unde urmează să fie folosit ca și îngrășământ. Am făcut și curățenia zilnică a aleilor, paiele pe care le adun le folosesc ca și așternut pentru Merida, ele provenind din boxa caprelor și fiind curate. Pentru că Moș Crăciun mi-a adus un cântar, am făcut repede și o platformă de lemn pentru el, cu gândul să pot cântări animalele. Am încercat cu Maui, însă este prea dificil cu animalele mari, așa că îl voi folosi doar pentru iezi de acum încolo. Cu toate că mai au 2 zile până fac o lună, nu am mai avut răbdare și am cântărit din seara aceasta.